Vă salut de data asta de la Cluj. De 2 zile stau în minte cu ideea de feminin și masculin și vă mărturisesc că este un aspect care mă preocupă foarte mult, mai ales că, așa cum vedem și în mediul online, dar și în viața de zi cu zi, avem tendința de a separa și mai mult decât atât a pune în opoziție cele două energii, și anume masculinul și femininul. Și toate astea, chiar la nivel mondial, duc la foarte mult conflict, la foarte multă jignire și violență și separare pe relații, dar nu numai. Este de multe ori baza a ceea ce observ, și acum vă spun din perspectiva profesorului, este baza la multă intimidare care se produce între tineri și în școală. Și nu întâmplător, bullying-ul pe tema asta, acela în care, de exemplu, un băiat este numit fetiță și care jignește și doare foarte mult, chiar o fetiță numită băiat, aproape că poate să fie mândră. De ce oare? Ok? De cele mai multe ori intimidarea se produce pe tema asta, a unui băiat numit fetiță, gay, whatever, ca și cum energia lui masculină nu este prezentă, sau ca și cum felul cum se poartă, dacă are valențe feminine, este ceva greșit sau ceva de respins, de anulat, de rușinat. Da, probabil că într-un alt video despre bullying și despre intimidare și cum ne ridicăm propriul eșafod de siguranță, jignindu-i și călcând peste ceilalți. Astăzi despre energia feminină și masculină, care se află în fiecare dintre noi. Asta de la Dumnezeu sau de la mama natură, pentru că ne-am născut dintr-o femeie și un bărbat, din iubirea dintre 2 oameni sau, mă rog, din contactul, din relația 2 oameni. Și categoric că moștenim și prin gene trăsături și aspecte ale amândurora. Prin gene, dar în același timp și prin educație. De cele mai multe ori creștem lângă o persoană feminină și o persoană masculină, sau, mă rog, cele 2 energii coexistă cu noi în acea lungă perioadă despre care noi nu ne aducem mare lucru aminte, și anume 0, să zicem, 7 ani, și care a fost prezentă zilnic în viața noastră. De aceea, noi, ca și indivizi, purtăm trăsături ale ambelor energii, și a energiei masculine și a energiei feminine, atât prin gene, prin ceea ce moștenim corporal și hormonal de la părinții noștri, dar și prin educație. Pentru că, clar, există un profil al bărbatului, un profil al femeii, prezent în jurul nostru tot timpul și zilnic, prin diverse comportamente, remarci și așa mai departe. Ei bine, ce înseamnă cele două coexistând în noi? Energia feminină este definită mai degrabă cu latura de a simți, adică în latura de a simți și de a primi și de a îngriji
ca să zic așa, pentru că suntem mame în primul rând, adică ăsta este rolul primordial al nostru, ca și femei, în timp ce latura masculină este mai degrabă focusată pe a face, a fi în acțiune, a fi pe performanță, a avea performanță, a oferi și în același timp pe a scana realitatea într-un mod rațional. Dacă femeile o fac mai degrabă prin simțire, prin emoție, prin intuiție, ca să zic așa, da, intuiția este a femeilor mai degrabă, este a energiei feminine mai degrabă, bărbații scanează realitatea și se adaptează ei prin logică, rațiune, performanță, ce aduce adaptare, putere, forță, mai degrabă. Ei bine, cele două coexistă în noi. Cred că nici nu a deslușit foarte mult psihologia, știu eu, cât din ele țin de educație, cât din ele sunt determinate de partea genetică. Categoric este o combinație între cele două și așa unici cum suntem, cele două energii se împletesc într-un dans în noi, că atunci când facem, suntem focusați pe rezultate, când vrem să oferim lumii, suntem mai degrabă în energia masculină, iar atunci când suntem empatici, suntem emoționali, mergem mai degrabă pe intuiție, suntem în energia feminină. Dacă lucrurile astea ar fi un pic mai ușor înțelese și acceptate de oameni, cred că nu am mai fi atât de discriminativi unii cu alții și dacă ne-am vedea ca bulgări de energie, o combinație unică de masculinitate și feminitate, n-am mai simțit nevoia să aderăm foarte mult la una dintre energii, pentru că ambele sunt utile, ambele sunt la fel de esențiale pentru supraviețuire și în același timp ambele oferă o frumusețe unică vieții fiecăruia dintre noi. De exemplu, eu acum când încerc să mă caut și să mă iubesc așa cum sunt în energia masculină, dar când mă focusez pe ideea de a face ca părerile mele să ajungă la oamenii care poate ar putea beneficia și ar putea îmbunătăți un pic viața sau relația cu ei înșiși, sunt în energia masculină pentru că vreau să fac lucruri. În momentul în care vreau să simt și să găsesc armonia în simțire, în mine și în ceilalți, sunt în energia masculină. În momentul în care vreau să ofer soluții, cum să facem lucrurile, cum să fim mai performanți, mai vizibili, mai puternici, ca să zic așa, sunt în energia masculină. Nu există că una din ele e mai bună, mai rea, mai proastă, mai deșteaptă, sunt energii diferite care animează și care dau existenței noastre sens, câteodată diferit, câteodată aparent opus. N-am să mă leg de aspectele sexuale, ca să zic așa, aici, în acest video, dar o să o fac într-un video următor. Și anume aspectele astea legate de homosexualitate, de binaritate, de, știu eu, atunci când energia se mută în corporal doar, adică un anumit tip de energie pe care îl simțim degrabă noi se mută în corporal și asta determină cu cine ne simțim noi mai bine, înțeleși și așa mai departe. E destul de logic. Vezi, sunt masculă acum când zic asta, sunt în energia masculină.
e destul de logic. Dacă în tine este dominantă o energie feminină, egal cu ce sex te-ai născut sau ce haine porți sau cum te, știu eu, travestești, nu știu dacă este cuvântul neapărat potrivit. Dacă în tine este energie feminină, clar că și ea este în exces, clar că există tendința să cauți energia masculină în celălalt. Adică dacă ești, știu eu, te-ai născut bărbat corporal, ok, corporal ești bărbat, dar în tine este multă energie feminină, nu ca o alegere, nu știu dacă puteți să înțelegeți asta, nu este întotdeauna o alegere, nu este o alegere. Este energia feminină care este foarte prezentă în tine, prin empatie, intuiție, focusat pe a primi, subconștient. O să explic undeva mult mai bine și termenul ăsta. Clar că vei atrage și vei căuta energie masculină, egal în ce corp stă. Și așa explică multe aspecte, asta explică multe aspecte, și invers, ok, invers, sau diferit, da? Te-ai născut femeie și stai într-o energie masculină, poți afla de ce sau poți investiga în trecutul, în propria ta existență și trecut, de ce această energie este mai prezentă, pe relația cu părinții, pe relația cu persoanele semnificative din viața ta. O să cauți energia feminină în celălalt, în partenerul de cuplu, de viață și așa mai departe, egal în ce corp stă. S-ar putea să stea egal. Acum, cred că mă aberez un pic spunând asta, dar colaborat sau colaborat cu alte preferințe, aspecte ale personalității tale, ale energiei tale. Și categoric aici educația vine cu un mare impact și o mare presiune să te hotărăști ce ești, omule. Ești femeie, ești bărbat, ești între, ești amândouă. Și aici cred că ține de măiestria, Doamne, ce prostie, s-ar putea să zic acum, de măiestria fiecărui sistem de educație din fiecare țară, de a găsi o cale de a nu separa așa de mult cele două energii. Asta nu înseamnă că încurajăm, știu eu, bărbatul să devină femeie, femeia să devină bărbat. Sau că inversăm lucrurile, sau că ofensăm religia sau tradiționalismul. Asta înseamnă că putem fi martori ai propriei existențe fără a ne judeca sau a forța existența celorlalți să intre în sistemul nostru de valori, credințe și așa mai departe. Despre mine, nu știu, poate că să fiu un pic mai clar și poate pentru că, uite, vreau să stau în energia mea feminină și să mă descoper și redescoper în fiecare zi. Clar că am o componentă masculină, mai ales când vine vorba de aspecte pe care le fac în casă. Copiii mei știu asta, sunt doamna inginer câteodată, sau sunt doamna, Doamne, cum am fost, doamna ofițer, în fine. Ideea este că, clar că sunt aspecte masculine pe care mi le accept. Și care, da, câteodată ofensează masculii sau partea masculină din jurul meu, care zice, vrei să arăți că poți sau vrei să te faci nu știu, ca și cum energia masculină este mai de dorit ca energia feminină. Pe de altă parte, am o relație bună cu energia mea masculină, aș putea să și analizez și psihanalizez asta, dar nu o să fac aici acum.
Pe de altă parte, constat în ultima vreme că sunt în căutarea unei energii feminine a mea, adică în a permite energiei feminine din mine să fie un pic mai prezentă sau să mă definească mai mult. Și poate că din energia asta feminină, zicea cineva, avea cineva o remarcă sarcastică, am catalogat eu destul de repede într-un comentariu, evident așa cu misoginis, mami sau doamna sau nu știu cum, de ce tot îți treci mâna prin păr? Era la video despre industria porno. Și evident că tema asta a trezit ceva în acel ascultător și a stat foarte mult să observe, probabil că este evident că îmi trec mâna prin păr, la un mod subconștient, despre asta vorbim în video despre subconștient, din energia mea feminină, clar. Energia feminină este cea care are o relație bună cu frumosul, cu intuitivul, cu cum arătăm, cu să ne placă ceea ce vedem, cu arta și cu creativitatea. Ei bine, dragul meu ascultător, sper că n-ai plecat de tot, sau dacă ai plecat, să găsești în altă parte răspunsuri mai potrivite ție. Cred că îmi trec mâna prin păr din energia asta feminină care se cere ascultată, atunci când sunt foarte îndrăjită să ofer, da, masculinitatea din mine, să ofer răspunsuri mie sau celorlalți. Și, da, este felul în care femininul vine și zice, fata mea, nu uita că poți să fii frumoasă, intuitivă, sensibilă și vulnerabilă. Vulnerabilitatea este iarăși parte de energie feminină. Nu încerca să fii chiar așa de asertivă și de dominantă, pentru că energia masculină tinde să domină. Nu încerca să fii mai dominantă decât ți-e felul. Sunt multe pe tema asta și mă provoacă foarte mult, tocmai pentru că dacă s-ar înțelege lucruri, dacă am înțelege fiecare lucrurile un pic mai bine, ce e cu feminin și masculinul din lumea asta, ar fi mai multă pace între noi ca și oameni și cu noi înșine de multe ori. Nu ar trebui să ne ascundem atunci când energia din cealaltă parte decât cea a corpului nostru sexual, să zic așa, este prezentă. Sunt multe beneficii și este foarte mult de vorbit pe tema asta. Cred că în video de mâine sau de poimâine, în funcție de cum stau energiile, cum energia masculină din mine se cere oferită, ca să zic așa, am să continui cu aspectele sexuale, ca să zic așa, sau de relaționare între energia feminină și masculină și masculinul sau femininul din corpul nostru. Dacă a avut sens sau dacă aveți senzația în acest moment că este un plus de valoare în a vă înțelege și a înțelege pe ceilalți, rămâneți aici. Comentați, înscrieți-vă. Nu fac promisiuni, nu-mi place asta, urăsc, de am urât promisiunile. Pentru că pun foarte multă presiune pe mine să fiu într-un anumit fel și îmi pierd spontaneitatea și creativitatea. Vă îmbrățișez cu maximum de echilibru energetic pe care mi-l doresc să-l am acum. Sper să-l am. O zi cu bine!